Albina a devenit mama micuței Tatiana, fără a fi căsătorită. Cu Alexandru, tatăl copilului, a avut o poveste de dragoste tumultoasă. Totuși, când a aflat că Albina așteaptă un copil, el i-a mărturisit că are o familie și că nu are nevoie de copii din afară. Albina, la rândul ei, a realizat că pentru el nu joacă un rol important. Așa că era mai bine să se despartă, iar de copil era necesar să scape. Exact așa intenționa să procedeze. Nu voia să devină mamă singură și s-a programat la doctor pentru a întrerupe sarcina. De la mama ei, Albina a decis să ascundă acest lucru, dar Nadia Lvovna a aflat din întâmplare că fiica ei așteaptă un copil și a convins-o să păstreze sarcina. Mamă, cui voi fi eu de folos cu un bagaj? Spunea Albina. Acest copil îmi va strica doar viața. Un copil nu poate strica viața. Dar dacă te vei despărți de el, s-ar putea să regreți foarte mult. Nu-ți lua păcat pe suflet, Albina. Copilul nu este vinovat că părinții lui nu s-au înțeles. Iar copiii sunt întotdeauna o bucurie. Dar a naște fără soț nu este tocmai plăcut, știi, este o adevărată plăcere. Cum voi putea să-l cresc singură? Albina, nu ești singură. Eu sunt aici. Împreună ne descurcăm. Dă-i copilului o șansă să se nască. Și Albina a născut la termen o fetiță sănătoasă, care acum are deja 7 ani. Tatiana creștea o fetiță isteață și curioasă. Nadia Lvovna nu se mai sătura de nepoată. Mamă, las-o să stea la tine pentru o vreme, a spus Albina, venind la mama ei. Te-ai întâlnit din nou cu bărbatul visurilor tale? Nu vrei să afle că ai un copil? A întrebat Nadia, suspinând. Oh, mamă, m-am întâlnit cu un bărbat foarte interesant. Îl cheamă Grigorie. Este minunat. Îmi doresc foarte mult să ne iasă bine. Albina, dar dacă plănuiești o relație serioasă cu acest om, poate ar fi mai bine să-i spui de fiica ta din start? Care este sensul să ascunzi un copil? Voi spune cu siguranță, dar mai târziu. Să se obișnuiască Grigorie cu mine, să mă iubească, apoi îi voi spune. Dacă află de la început că am un bagaj, se va speria și va fugi. Cu un bagaj. Cum îți permite ție limba să vorbești așa despre fiica ta? Și dacă bărbatul tău se sperie de prezența unui copil, atunci merită cu adevărat un astfel de bărbat? Mamă, nu începe, bine? Vorbesc cum este. Crezi că se vor găsi mulți doritori să crească un copil străin? Nu vreau să-i spun lui Grigorie de la început că am un bagaj. Minciuna, Albina, nu a adus niciodată bine. Dar ce minciună? Nu intenționez să-l înșel. Voi spune despre Tatiana cu siguranță, dar mai târziu, când voi fi sigură că Grigorie nu va fugi nicăieri de mine. Ei bine, nu te deranjează să stea Tatiana la tine pentru o vreme? Cum aș putea să mă deranjeze? Eu iubesc nepoata. Desigur, să stea. Dar nu-mi place, Albina, cum te comporți. Foarte mult nu-mi place. Mulțumesc, mamă. Atunci mâine seară o voi aduce pe Tatiana la tine cu lucrurile. Albina s-a bucurat, neținând cont de nemulțumirea mamei. Ultimii 2 ani, Albina a locuit separat de mama ei, închiriind o garsonieră mică, muncind și visând foarte mult să-și organizeze viața personală. Dar cu bărbații nu a avut noroc și era convinsă că din cauza fiicei. Nimănui nu-i trebuie o femeie cu bagaj, repeta ea constant mamei, parcă reproșându-i Nadiei Lvovna că aceasta a convins-o cândva să nu întrerupă sarcina. Dacă nu aș fi avut copil, aș fi fost deja căsătorită, a declarat ea odată. Din cauza Tatianei nu voi avea niciodată o familie. Ce spui? Cuvintele fiicei au indignat-o pe Nadia. Familia ta deja există. Tu și fiica ta. Iar eu vreau să mă mărit. Am trecut de 30. Încă puțin și nimeni nu se va mai uita la mine. De ce am ascultat eu de tine? Albina, ai înnebunit? Ei bine, destul cu prostiile. Regreți că ai născut? Nu știu, a murmurat Albina. Pur și simplu mi se pare că din cauza Tatianei nu reușesc cu bărbații. Acum, de fiecare dată când Albina se întâlnea cu un bărbat, sperând la o relație serioasă, își trimitea fiica la mama ei. I se părea că așa va fi mai bine. Nu trebuie să-i spui din start bărbatului despre copil, trebuie să aștepți până când relațiile devin mai puternice. Dar, indiferent dacă Albina le spunea bărbaților ei că are o fiică sau nu, ei tot dispăreau din viața ei. Și de fiecare dată Albina plângea ca o balenă pentru soarta ei nefericită, așa cum o considera. Iată că deja 2 luni Tatiana locuia la bunica ei. Romanul dintre Albina și Grigorie câștiga rapid avânt. Femeia spera foarte mult că de data aceasta va primi cu siguranță o propunere de căsătorie.
Când te gândești să-i spui lui Grigorie că ai un copil? A întrebat Nadia fiica. Când mă va cere în căsătorie, atunci îi voi spune. Deocamdată mă tem să nu-l sperii. Acum totul este atât de bine. O, mamă, doar să nu strice. Sunt atât de fericită. În sfârșit, în viața mea a apărut un bărbat serios. Nadia se uita la Albina și suspina. Desigur, ca orice mamă, își dorea fericirea fiicei și voia foarte mult ca Albina să se căsătorească cu un om bun, care să devină un adevărat tată pentru Tatiana. Ea însă și a rămas văduvă de vreme. Soțul ei a murit când Albina avea 14 ani. Nu s-a mai căsătorit. A iubit atât de mult pe Andrei, încât nu putea să-și imagineze pe altcineva lângă ea. Și toți admiratorii care apăreau în viața ei după moartea soțului erau comparați involuntar cu Andrei, înțelegând că nimeni și niciodată nu se va compara cu soțul ei iubit. Așa a rămas el singura dragoste din viața ei. Dar de ce viața personală a Albinei nu se desfășura, Nadia nu înțelegea. O femeie tânără, frumoasă, o gospodină bună. Ce nu este în regulă cu ea? Mamă, Grigorie mi-a făcut ieri propunerea, a anunțat Albina când a venit după muncă să o viziteze pe Tatiana. Serios? Știe deja despre copil? Nu, aici a apărut o problemă. Ce problemă? Grigorie a spus că nu vrea copii. Spune că nu este făcut pentru a fi tată. Așa că, mamă, lasă pe Tatiana să mai locuiască cu tine, iar eu o voi vizita. Deci ai decis să-i ascunzi în continuare că ai o fiică? Nu, mamă, voi recunoaște, dar voi spune că fetița locuiește cu mama mea și va locui în continuare. Și pentru mine și Grigorie nu va fi o problemă. Dar nu te-ai gândit că Tatiana are nevoie de o mamă? Nu de o mamă care vine de câteva ori pe săptămână timp de o jumătate de oră, ci de o mamă care este mereu lângă ea. O iubesc foarte mult, dar eu sunt bunica, nu mama. Albina, ai nevoie de fiica ta. Cum nu înțelegi? Bărbații vin și pleacă, iar copilul este cel mai prețios lucru în viața unei femei. Mamă, când m-ai convins să păstrez sarcina, ai promis că mă vei ajuta mereu. Așa că nu mă retrag. Chiar nu te ajut? Iată, și acum am nevoie de ajutorul tău. Mamă, vreau fericire, o fericire simplă de femeie. Vreau să mă căsătoresc. Dar ce pot face dacă bărbatul meu este împotriva copiilor? Înseamnă că nu este bărbatul tău. Dacă te iubește, va accepta și copilul tău. Nu, mamă, dacă acum îl pierd pe Grigorie, cu siguranță voi rămâne singură. Tatiana va crește, va avea viața ei, iar eu la acel moment voi fi deja îmbătrânită și nu voi mai fi interesantă pentru nimeni. Nu pot risca așa. Grigorie este ultima mea șansă de a deveni o femeie căsătorită fericită. Ce anume? Ai doar 32 de ani. Nu doar, ci deja 32. Mamă, te rog, lasă pe Tatiana să mai locuiască cu tine. Iar eu în câteva zile îi voi spune lui Grigorie despre fiică, dar trebuie să fiu sigură că Tatiana va fi la tine și nu am unde să o iau. După nuntă voi locui cu Grigorie, iar el are o garsonieră. Înțelegi? Copilului îi trebuie o cameră separată. Așa că va fi mai bine pentru toată lumea dacă Tatiana va rămâne cu tine. Fetița trebuie să locuiască cu mama, nu cu bunica. Continua să încerce să-și convingă fiica Nadia Lvovna. Dar, mamă, tu ne dorești fericirea, nu? Îmi doresc. Dar mi se pare că acest Grigorie nu este omul tău. Este foarte ciudat că este atât de categoric împotriva copiilor. Ce este ciudat? A început să-l apere pe Grigorie Albina. Dacă sunt sinceră, niciodată nu am visat la un copil. Nu aș fi născut dacă nu m-ai fi convins. Acum înțeleg că mi-ar fi suficient Tatiana. Nu vreau mai mulți copii. Așa că poziția lui Grigorie mă mulțumește foarte mult. Ar fi fost mult mai rău dacă ar visa la o familie mare. Și m-ar forța să-i nasc o mulțime de copii. Prezintă-mă măcar cu acest Grigorie al tău, căci te pregătești să te căsătorești cu el, iar eu nu l-am văzut niciodată. Poate că nu este doar împotriva copiilor, ci și împotriva tuturor rudelor apropiate? Mamă, bineînțeles că nu. Te voi prezenta cu siguranță. Iată, în câteva zile vom depune cererea. Îi voi spune despre Tatiana și te voi prezenta. Te vei convinge singură că Grigorie este minunat. Dar în sufletul Nadiei Lvovna era neliniște. Acest Grigorie nu-i plăcea deloc, părea un tip dubios. Nu-i plăcea că fiica ei era atât de obsedată de dorința de a se căsători, încât era gata să renunțe practic la propria fiică. Femeia îi era milă de micuța Tatiana, care nu era foarte dorită de mama ei. Albina era fericită. În sfârșit, ea și Grigorie au depus cererea.
Asta înseamnă că pot începe pregătirile pentru nuntă. Ce mult își dorea să îmbrace o rochie albă, să-și decoreze degetul fără nume cu inelul dorit. Dar între viitorii soți a apărut o neînțelegere. Draga mea, hai să ne hotărâm cu restaurantul. Mie îmi place foarte mult Favorit. Acolo mâncarea este grozavă și interiorul este frumos. Dar de ce ne trebuie restaurant? Cum așa? Unde vom sărbători nunta noastră? Albina, vreau să fii soția mea, și pentru asta nu este deloc necesar să adunăm o mulțime de prieteni și rude, să-i hrănim și să-i bem pe cheltuiala mea. Personal, nu am nevoie de acest balamuc. Vreau să ne căsătorim simplu. Cum adică, simplu? A rămas surprinsă Albina. Ei bine, așa, simplu. Spune-mi, ai rude și prieteni bogați care ne vor aduce ca dar plicuri pline? Nu, s-a confuzat Albina, neînțelegând unde vrea să ajungă Grigorie. Ei bine, nici eu nu am așa rude. Așa că de ce să invităm o mulțime de săraci, care în cel mai bun caz ne vor dărui un serviciu inutil sau o sumă simbolică într-un plic? În plus, vor mânca și vor bea mult mai mult decât valoarea darului. Ei bine, cum așa, Grigorie, nunta este un eveniment atât de important, cum să nu o sărbătorim? Mai bine cheltuim acești bani pe călătorii, să mergem undeva doar noi doi, să ne odihnim, luna de miere, toate cel. Grigorie a îmbrățișat-o pe Albina, care deja se întristase. Ei bine, dacă așa, poate ai dreptate. Desigur, am dreptate. Pentru că bărbatul are întotdeauna dreptate. Și dacă vrei să fii cu mine, trebuie să-ți amintești asta. Am nevoie de o soție ascultătoare. Dacă vei fi așa, te voi face cea mai fericită femeie din lume. Promit. Bine, a fost de acord Albina cu logodnicul ei. La urma urmei, nunta nu este cel mai important. Se poate trece și fără ea, se gândea ea. Cel mai important este că, în sfârșit, se va căsători și nu va mai fi o femeie singură cu bagaj. Acest statut o apăsa foarte mult pe Albina. Dar trebuie să-i spun cumva lui Grigorie despre Tatiana. Nu poate să ascundă constant acest lucru. Mai devreme sau mai târziu, adevărul va ieși la iveală, iar lui Grigorie nu-i va plăcea cu siguranță faptul că soția lui l-a mințit atât de mult timp. Și în timp ce Albina se gândea cum să-i spună viitorului soț despre fiică, Tatiana a stârnit interesul unei persoane din trecutul Albinei, mai exact, tatăl ei, Alexandru. La momentul când s-a întâlnit cu Albina, el era deja căsătorit de 6 ani, iar în familia lui creștea o fiică, Veronica. Nu avea de gând să-și părăsească soția și copilul pentru Albina. Cu Albina, el doar își petrecea timpul, deoarece soția lui avea probleme de sănătate. Dar imediat ce bărbatul a aflat că amanta este însărcinată, a decis să pună capăt relației. Nu-i trebuiau copii din afară. Albina era, de asemenea, hotărâtă să scape de sarcină și i-a cerut lui Alexandru bani pentru a merge la o clinică scumpă, pe care i-a recomandat-o o prietenă. El nu s-a opus, ar fi plătit și mai mult pentru ca amanta să facă avort și să nu mai apară niciodată în viața lui. I-a dat bani, fiind sigur că Albina nu va păstra sarcina. Așa ar fi fost totul, dacă Nadia Lvovna nu ar fi auzit din întâmplare o frântură din conversația fiicei cu acea prietenă, care îi recomanda clinica și doctorul. Mama, și așa bănuia că fiica ei este însărcinată, iar, observând schimbările în preferințele alimentare ale acesteia, starea de rău de dimineață, acum nu mai avea nicio îndoială că Albina așteaptă un copil. Nadia Lvovna i-a reușit să-și protejeze fiica de un pas imprudent, în opinia ei. Albina nu a fost de acord imediat, dar a acceptat să păstreze copilul. Probabil, Alexandru ar fi continuat să trăiască fără să se intereseze de soarta fostei amante, dacă nu s-ar fi întâmplat o tragedie teribilă în familia lui cu puțin mai mult de un an în urmă. Singura lui fiică, Alexandru, Veronica, care avea pe atunci 11 ani, a murit tragic într-un accident în tabăra de vară, unde fetița fusese trimisă pentru vacanța de vară. Maria, soția lui Alexandru, atunci aproape că a înnebunit de durere și nu a putut să-și revină complet nici până acum. Moartea fiicei a fost o lovitură mare și pentru Alexandru. Se învinovățea că nu a protejat-o pe Veronica. Deci de unde putea să știe că se va întâmpla o astfel de tragedie? Veronica dorea de mult să meargă în tabără, iar de data aceasta părinții au decis să-i cumpere un bilet. Cu câteva luni în urmă, Maria a început să discute cu soțul despre dorința de a lua un copil din casa de copii. Problema era că din cauza stării de sănătate nu mai putea naște singură, dar dorea foarte mult să devină mamă din nou. Numai așa voi putea găsi puterea să trăiesc mai departe. Fără un copil, viața mea pare goală și lipsită de sens. Alexandru nu a fost foarte încântat de ideea adopției. Mai corect spus, deloc. Spre deosebire de soție,
El nu era pregătit să crească un copil străin. Această Maria nu mai putea naște, iar el, un bărbat sănătos, ar fi putut deveni tată din nou, dacă ar fi dorit. Dar pentru asta trebuia să plece de lângă soție la o altă femeie, iar Alexandru nu putea face asta. Poate că nu era cel mai onest om, dar în această situație a considerat că ar fi prea josnic să-și părăsească soția. Și avea încă sentimente pentru ea. Poate o dragoste mică, dar sentimente calde existau. Au trăit împreună mai mult de 14 ani, iar în toți acești ani Maria a fost o soție bună. Era și o persoană bună, luminoasă și, desigur, nu merita o astfel de trădare din partea soțului, pe care l-a considerat întotdeauna un sprijin și cea mai apropiată persoană. Apropo, după acea aventură cu Albina, Alexandru nu a mai înșelat-o pe soție și încă se simțea vinovat pentru acel incident. Așa că a încercat să fie un soț bun și să o înconjoare pe Maria cu grijă și atenție. Și au început toate aceste discuții tot mai insistente despre adopție, care nu-i plăceau. Așa că nu știa cum să se comporte corect. Nu voia să-și supere soția, tăindu-i speranțele, dar nici să crească un copil străin. A amânat mult timp, spunându-i soției că trebuie să se obișnuiască cu această idee, că trebuie să aștepte puțin, iar el se gândea cum să o convingă. Dar soarta s-a amestecat. Pe lângă munca sa principală, Alexandru lucra uneori ca taximetrist. Bărbatul plătea ipoteca, așa că nu rata ocazia de a câștiga un ban în plus. Odată, în mașina lui a urcat o femeie de aproximativ 55 de ani cu o fetiță care semăna foarte mult cu fiica lui decedată, Veronica. Veronica era o copie a mamei lui, pe care Alexandru o moștenise și el. Alexandru a fost ca lovit de un fulger când a văzut fetița. Aceleași trăsături de față, ochi, păr, chiar și zâmbetul era la fel ca al Veronicăi. Dar cum este posibil? O fetiță complet necunoscută și atât de asemănătoare cu fiica lui? Îmi cer scuze că întreb, a spus Alexandru, adresându-se femeii. Te-am luat de la clădirea școlii de muzică. Fiica ta studiază muzica. Fiica? Ce spui? Aceasta este nepoata mea. Serios? Pur și simplu arăți atât de tânără. Eram sigur că ești mama acestei minunate domnișoare. Câți ani are? 7? Da, ai ghicit. 7. Mulțumesc pentru compliment. Tatiana studiază pianul. Profesorii spun că are abilități bune. E minunat când un copil are o bunică atât de tânără și energică. Alexandru a continuat să o complimenteze pe femeie. Părinții fetiței probabil că muncesc mult, nu au timp să o ducă la școala de muzică. Așa este, a răspuns Nadia pe scurt. Nu intenționa să povestească unei persoane străine cum stau lucrurile. O fetiță minunată ai, a spus Alexandru la despărțire, când Nadia și Tatiana au ieșit din mașina lui. Îți doresc să devină o pianistă celebră. Aproape nu mai rămăsese nicio îndoială. Bărbatul își amintea bine de adresa pe care tocmai o adusese pe bunica și nepoata. De câteva ori a luat-o pe Albina de acolo și apoi a dus-o acasă. Nu poate fi o coincidență. Asemănarea era prea puternică. Alexandru simțea că Tatiana este fiica lui. Deci, înseamnă că atunci, acum 8 ani, Albina l-a mințit. A spus că va face avort, dar de fapt nu a făcut. Cu Nadia Lvovna, mama amantei sale, nu s-a întâlnit niciodată. Deși Albina a vrut să-l prezinte, dar lui, om căsătorit, de ce i-ar fi trebuit? Nu i-a trecut niciodată prin minte să plece din familie și să trăiască cu Albina, pe care nici nu o iubea. Odată, de fapt, a văzut-o pe mama amantei în fotografie, ea i-a arătat. Îi părea rău că nu are o memorie bună pentru fețe și nu s-a uitat prea atent. Dar părea că pasagera lui și acea femeie din fotografie se aseamănă. Bărbatul își strângea din răsputeri memoria. În ciuda convingerii sale, a decis să se asigure că aceasta este fiica lui și să afle și situația familială a Albinei. În acești ani, ea ar fi putut să se căsătorească, iar poate că fetița are un tată vitreg. El știa deja că fetița se numește Tatiana, are 7 ani, iar dacă poartă același nume de familie ca și mama ei, Albina, va fi ușor să obțină informațiile de care are nevoie. Asta, de fapt, s-a dovedit a fi simplu. La școala de muzică unde învăța fetița lucra soția unui bun prieten de-al lui Alexandru, o doamnă foarte vorbăreață. Așa că în curând a aflat că Tatiana Nicolaevna, în vârstă de 7 ani, este adusă la ore întotdeauna de bunica Nadia Lvovna. Tot ea o ia. Mama fetiței se numește Albina, dar nimeni dintre profesori nu a văzut-o în viața lor. Iar în ceea ce privește tatăl, în certificatul de naștere al fetiței este un gol, iar patronimul ei este Alexandrovna. Albina a născut totuși copilul și chiar i-a dat patronimul corect.
Acum nu mai rămăsese nicio îndoială. Și asemănarea este pur și simplu incredibilă. Fiica lui mai mică seamănă aproape ca două picături cu cea mare. Trebuie să fie. Soarta l-a adus la fiica lui, se gândea Alexandru, iar în minte se contura un plan. Maria acum vorbea în fiecare zi despre dorința de a lua un copil din casa de copii. Și părea că nu mai poate gândi la altceva. Nu voi scăpa niciodată de această durere care îmi sfâșie sufletul, Alexandru, îi spunea ea soțului. Hai să mergem la casa de copii, să vedem copiii. Nu mai pot aștepta până când vei fi pregătit pentru asta. Sunt sigură, te vei uita la copii și imediat vei înțelege pe cine dintre ei trebuie să luăm. Te rog. Alexandru înțelegea că trebuie în sfârșit să se hotărască și să-i spună soției adevărul. Va trebui să-i mărturisească Mașei că acum 8 ani a avut o aventură și că o altă femeie i-a născut un copil. Pentru Maria, desigur, va fi un șoc, dar când va vedea fetița, atât de asemănătoare cu Veronica, cu siguranță o va ierta. Alexandru a făcut deja câteva fotografii cu Tatiana, care ieșea din școala de muzică. Știa în ce zile are fetița cursuri, la ce oră se eliberează, așa că a venit la momentul potrivit și a fotografiat-o din tufișuri pe fiica sa cea mică. Pentru asta, a împrumutat un aparat foto profesional bun. Fotografii au ieșit de o calitate excelentă, iar acum Alexandru aștepta momentul potrivit pentru a le arăta soției. Dar nu avea curajul necesar. Dacă va vorbi despre Tatiana, va trebui să-i spună și despre infidelitatea sa. Planul care se cocea în mintea bărbatului era acesta: voia să-și dovedească paternitatea pentru a obține drepturile asupra fetiței, să înceapă să comunice cu ea, să o prezinte soției și, în timp, să obțină ca Tatiana să trăiască în familia lui. Cum va face asta? Alexandru nu știa încă, dar era sigur că Maria îl va susține pe deplin. Și atunci problema adopției se va rezolva de la sine. De ce să ia un copil complet străin, când are pe Tatiana, fiica lui biologică? În plus, era aproape ca două picături de apă, asemănătoare cu Veronica. Dar nu cumva Grigorie tău e zgârcit? A presupus Natalia, cea mai bună prietenă a Albinei, după ce aceasta i-a spus că nu va avea nuntă. Sărbătoare! Prietenele s-au întâlnit duminică după amiază în parc, aproape de casa unde locuia Natasha, pentru a se plimba puțin, a împărtăși noutăți și a vorbi din suflet. În ultima vreme, nu se mai văzuseră des. Albina își petrecea tot timpul liber cu Grigorie, iar Natalia avea o familie în care creșteau băieți de aceeași vârstă. De ce zgârcit din prima? A început să-l apere pe logodnic Albina. El a propus să cheltuie bani pentru luna de miere. E atât de romantic. Vom fugi undeva în ținuturi calde, ne vom încălzi la soare, pe malul mării, vom bea vin și ne vom bucura unul de celălalt. Frumos! O iei și pe fiică cu tine? Pe Tatiana? A rămas surprinsă Albina. Pe cine altcineva? Ai vreo altă fiică? Slavă Domnului! Nu! Ce? Ai înnebunit! Avem luna de miere. Tatiana nu ne trebuie acolo. În plus, eu încă nu i-am spus lui Grigorie despre fiică. Tu ești cea care a înnebunit, prietenă, căci încă îți ascunzi copilul de viitorul soț. Mie mi-e frică, Natasha. Grigorie m-a avertizat că nu-i plac copiii. Și mi-a făcut propunerea doar pentru că l-am asigurat că nu vom avea copii. Cum să-i spun acum despre Tatiana? Ar fi trebuit să-i spun din prima, nu să ascund. Acum nu știu cum să-i aduc astfel de vești. Și eu nu știu. Desigur, când mă voi căsători cu Grigorie, Tatiana va locui cu mama, dar tot va trebui să-i spun. Dar dacă lui Grigorie nu-i va plăcea? Ești ciudată, Albina, ai o fiică atât de minunată, iar tu parcă te rușinezi de ea. Da, mă rușinez. Cine are nevoie de o femeie cu bagaj? În zilele noastre, a întâlni un bărbat normal e o șansă, mai ales la 30 de ani și ceva. Și iată, în sfârșit, am avut noroc, m-am întâlnit cu Grigorie. E un bărbat uimitor. Nu vreau ca Tatiana să strice totul. Atunci dă-o la un cămin de copii, a declarat brusc prietena. Albina s-a uitat la Natalia și nu putea înțelege dacă aceasta glumește sau vorbește serios. Ce vrei să spui? Glumești? Nu pot să înțeleg de ce ai nevoie de fiică, dacă te rușinezi de ea și o ascunzi de viitorul soț. Fără să vreau, îmi vine în minte ce am spus despre cămin. De ce ai născut un copil, dacă nu-l vrei? Am născut pentru că mama m-a convins. Iată, acum Nadia Lvovna o crește pe Tatiana, în timp ce tu încerci să-ți aranjezi viața personală. Se pare că instinctul matern în tine nu s-a trezit. Ce instinct? Vreau să mă mărit, a exclamat Albina. Îți e ușor să vorbești. Ești căsătorită de 7 ani,
totul îți merge bine. Nu poți înțelege ce înseamnă singurătatea și lipsa unui bărbat de încredere alături. Și toate acestea din cauza Tatianei. Ești nebună, Albina, ce legătură are copilul? Poate că nu ai noroc pentru că respingi copilul tău? Nu te-ai gândit la asta? Tu ești nebună! A strigat Albina la prietenă, ieșind din fire. Când ai devenit atât de corectă? Tu mi-ai sugerat cândva să merg la clinică și să-mi fac avort. Dar nu da vina pe mine. Atunci m-ai întrebat dacă știu un medic bun pentru a scăpa de copil și a nu rămâne sterilă. Ți-am spus și ți-am dat numele la care poți apela. Dar nu te-am tras la avort. Dar nici nu te-am descurajat. Ești adultă, poți lua decizii singură. Și știi, Albina, ai dreptate, ai un bagaj. Numai că bagajul tău nu este un copil, ci mânia și indiferența ta față de propria fiică. Cu un astfel de bagaj, cu siguranță vei rămâne singură. Ei bine, ajunge, mă voi descurca singură cum să trăiesc. Ai grijă de soțul tău, să nu te înșele. Apropo, el m-a abordat de mai multe ori. Spune-i mulțumesc că i-am refuzat. Ceea ce a spus Albina era o minciună absolută. Dar femeia s-a enervat atât de tare pe prietenă, încât a vrut să o rănească. De aceea a mințit, știind cât de mult își iubește prietenul Igor și ca o familie bună și puternică. E clar că Albina a invidiat-o de mult pe prietenă, deși a ascuns asta cu grijă. Și acum măștile au fost date jos, iar femeia și-a arătat adevărata față. Nu mă așteptam să spui așa ceva, a spus Natalia. Minți cu nerușinare. De ce? Poți să nu răspunzi. Pur și simplu uită că am fost prietene. Și Natalia a plecat repede spre ieșirea din parc. Da, îmi ești foarte necesară. A strigat Albina după ea. O să-mi mai invidiez. Nenorocito. Mamă, uită-te. Acea mătușă seamănă cu o vrăjitoare rea din desenele animate pe care le-am văzut ieri. A auzit Albina, o voce subțire de copil. O femeie cu o fetiță de vreo 5 ani trecea pe lângă ea, iar fetița a arătat cu degetul spre Albina, a cărei față era distorsionată de furie. Katia, mai încet, nu poți să vorbești așa și nu poți să arăți cu degetul, a corectat-o mama. Iar Albina a simțit din nou o puternică criză de ură, dar acum față de această fetiță, care a comparat-o cu o vrăjitoare dintr-un desen animat prostesc. S-a abținut cu greu să nu-i vorbească urât mamei fetiței, dar a reușit să se stăpânească și s-a grăbit spre ieșire, gândindu-se că Grigorie avea perfectă dreptate când spunea că nu vrea copii. Numai probleme aduc ei. Iar în viața ei, cea mai mare problemă era Tatiana. Maria se uita la fotografia Tatianei și plângea. Ce mult seamănă cu Veronica noastră. Maș, iartă-mă. Sunt un nemernic, știu. Dar crede-mă, Albina a fost singura femeie cu care te-am înșelat. Mă simt foarte vinovat pentru asta. Dar acum, când știm că am o fiică, cred că poate că totul trebuia să se întâmple în viața mea. De ce? L-a întrebat ea pe soț, cu ochii umedi de lacrimi. Vrei să adopți un copil? Te înțeleg, dar nu știm ce fel de copil va fi, cine au fost părinții lui, ce moștenire are. Să iei în familie un copil străin este întotdeauna un risc. Iar această fetiță este fiica mea și este aproape o copie a Veronicai noastre. Maș, atâția ani nu am știut de existența ei, până când soarta nu ne-a dus împreună. Dar nu s-a întâmplat fără motiv. Este fiica ta, nu a mea. Are o mamă. Da, dar, din câte se pare, nu este foarte necesară. Fetița este crescută constant de bunica. Cred că după ce îmi voi dovedi paternitatea, poate va fi posibil să o luăm pe Tatiana la noi. Gândește-te! Este o idee bună. Nu știu, a clătinat din cap soția. Totul este atât de neașteptat. Tocmai mi-ai mărturisit despre infidelitatea ta. Nu sunt deloc sigură că vreau să rămân cu tine după ce am aflat asta. Mașenca, draga mea! Alexandru s-a așezat în genunchi în fața soției care stătea pe canapea și i-a luat cu grijă mâinile. Iartă-mă! Am greșit și înțeleg asta. Dar privește ce s-a întâmplat dintr-o altă perspectivă. Veronica, desigur, nu ne va înlocui nimeni. Ea va rămâne mereu în inimile și amintirile noastre. Dar Tatiana este sora ei biologică. Ele seamănă foarte mult. Sunt sigur că ai deveni o mamă minunată pentru fetiță și ai iubi-o ca pe propria fiică. Dar hai să încercăm. Trebuie să mă gândesc, a răspuns Maria după o minută de reflecție. Desigur, desigur. Înțeleg că nu-ți este ușor să accepti totul acum și ai nevoie de timp. Dar dacă aceasta nu este fiica ta, nu pot exista astfel de coincidențe. Vezi cât de mult seamănă.
Dar în curând voi clarifica totul. Deci nu mă îndoiesc că Tatiana este a mea. În orice caz, trebuie să-mi confirm oficial paternitatea și să mă întâlnesc cu fetița care nu știe de existența mea. Alexandru a decis că este timpul să acționeze. Trebuie să iasă din umbră și să-și declare drepturile asupra fiicei. A căutat în vechea sa agendă, unde a găsit numărul de telefon al Albinei, bucurându-se că are obiceiul de a nu păstra toate numerele de interes doar în telefon, ci, pentru orice eventualitate, de a le nota în caiet. Această obișnuință a apărut în el încă din vremea când, într-o zi, și-a scufundat telefonul în apă în timpul unei partide de pescuit și a pierdut multe contacte importante. Desigur, în acești ani, numărul de telefon al fostei amante s-ar fi putut schimba, dar pentru acest caz, bărbatul avea o variantă. La școala de muzică unde fetița învăța, desigur, există contactele mamei ei. Iar Ira, soția celui mai bun prieten al său și profesoară la această școală, este o doamnă foarte amabilă și sociabilă. Ea l-a ajutat deja odată să obțină informații despre fetiță, o va ajuta și de data aceasta. Dar ajutorul Irinei nu a fost necesar. De îndată ce Alexandru a sunat la numărul Albinei, a auzit vocea cunoscută. Te ascult. Salut! Albina! Nu mă recunoști? Alexandru? A întrebat surprins femeia după o mică intare. Da, mă bucur că m-ai recunoscut. Ce mai faci? Bine, de ce te-ai gândit brusc la mine? Trebuie să ne întâlnim și să vorbim. Și despre ce să discutăm? Nu despre ce, ci despre cine? Despre fiica noastră. Așa? De unde ai aflat despre ea? Nu e important, dar dacă te interesează, pot să-ți spun la întâlnire. Spune-mi când și unde să vin. Nu sunt sigură că trebuie să ne întâlnim și oricum nu am timp. Mă pregătesc pentru nuntă. Nu fără mândrie, a declarat Albina. Să știe fostul iubit că nu este lipsită de atenția bărbaților. Felicitări, dar totuși va trebui să ne întâlnim. Fie că mă duc direct la tine acasă și îi spun Tatianei că sunt tatăl ei. Nu uita să adaugi cum ai dorit nașterea ei, cum mi-ai plătit să mă scap de ea. Cu o răutate neascunsă, a strigat Albina. Dar, din câte mă amintesc, nici tu nu ai fost dornică să naști și ai cerut să-ți plătesc serviciile medicului. Dar nu suntem aici să ne certăm. Trebuie să ne întâlnim și să discutăm. Bine, a acceptat cu reluctanță Albina. Hai să ne vedem astăzi la 7 în cafeneaua Portul Liniștit. Îți amintești acest loc? Îmi amintesc, acolo ne-am cunoscut. Bine, ne vedem. Ce mi s-a întâmplat? S-a gândit Albina, după ce a vorbit cu fostul iubit. Ce vrea? Probabil a aflat cumva despre fiică și acum vrea să comunice cu ea. Sau s-a despărțit de soție și acum caută o întâlnire. Ei bine, așteptăm până seara. E bine că Grigorie a plecat în interes de serviciu pentru câteva zile, așa că nu va trebui să inventezi nimic pentru a explica de ce nu este acasă seara. Mariei i-au trebuit câteva zile pentru a-și reveni după ce a aflat despre infidelitatea soțului. Prima ei dorință a fost să divorțeze. În sufletul ei s-au aprins resentimente și gelozie, dar apoi Mașa a realizat că pur și simplu nu își imaginează viața fără soț. Au trăit împreună aproape 15 ani, o perioadă destul de lungă de timp, iar Alexandru a fost pentru Mașa un soț bun și un tată minunat pentru fiica lor decedată, Veronica. Aveau o familie minunată, unită. Alexandru o asigura că această infidelitate a fost singura. Maria își amintea bine acea perioadă din viață, când s-a întâmplat. Atunci a avut probleme serioase de sănătate, a fost necesară o histerectomie, iar apoi Mașa s-a distanțat foarte mult de soț. El era alături, o susținea, iar ea și-a băgat în cap că acum a devenit o femeie incompletă, suferea foarte mult, plângea constant, era pe marginea depresiei. Și tocmai atunci în viața soțului a apărut această Albina. Probabil, parțial, era și vina ei, a Mariei. Nu trebuia să-l respingă pe soțul care dorea sincer să o ajute să facă față suferințelor. În general, ce s-a întâmplat, s-a întâmplat. Acum nu mai poate schimba nimic. Rămâne doar să accepte și să trăiască mai departe. Principalul lucru este că soțul a fost alături de ea în toți acești ani. În bucurie, Maria l-a iubit pe Alexandru și de aceea l-a iertat, mai ales că soțul se căia sincer. Și acum, ea se uita mult timp la fotografia micuței Tatiana și simțea că își dorește foarte mult să o vadă pe această fetiță. Tatiana este sora vitrega Veronicai, așa că și ea nu este străină Mariei. Îi pare rău că surorile nu s-au cunoscut când Veronica era în viață. Fiicei îi plăcea foarte mult să aibă o soră sau un frate, iar Mașa nu mai putea să îndeplinească visul. Maria nu avea nici măcar în gând ceea ce îi propunea soțul, să încerce să ia fetița de la mama ei.
Asta îi se părea crud, căci nimeni nu poate înlocui sângele. Și deși soțul spunea că Tatiana este îngrijită exclusiv de bunica, Maria nu credea că mamei nu-i poate fi necesar propriul copil. Poate că Albina pur și simplu lucrează mult și are puțin timp pentru fiică. Dar asta nu înseamnă că nu o iubește. Mariei pur și simplu îi plăcea să aibă ocazia să comunice uneori cu Tatiana. Dacă Alexandru va reuși să stabilească un contact cu fiica, ei ar putea să o ia din când în când la sfârșit de săptămână. Poate că toți împreună vor merge în vacanță. Desigur, dacă Albina nu va fi împotrivă. Când Albina a ajuns la cafeneaua Portul Liniștit, Alexandru o aștepta deja la o masă. Bună, Albina! Așa cum se spune, câți ani, câte ierni. Am comandat ceai și prăjitura ta preferată. Nu trebuia, a răspuns Albina, așezându-se la masă. De mult nu mai mănânc aceste prăjituri. Îmi păstrez silueta. Cu silueta, văd că stai foarte bine. Arăți minunat. Aproape că nu te-ai schimbat. Așa? Vreau să-ți spun din prima că nu te aștepta. Am un logodnic și îl iubesc. A exclamat Albina, gândindu-se că fostul va dori să reînnoade relația. Nu te îngrijora, a liniștit-o Alexandru. Sunt căsătorit în continuare și nu plănuiesc să-mi înșel soția. Voiam să vorbesc despre fiica noastră. Bărbatul i-a povestit Albinei cum a întâlnit din întâmplare Tatiana și bunica ei în taxiul său și a dedus că fetița nu este străină. I-a povestit și despre tragedia care s-a întâmplat în familia lui cu puțin mai mult de un an în urmă. Condoleanțe, a răspuns Albina destul de rece. Și ce vrei acum? Să-mi iei Tatiana? Crezi că ea te va înlocui pe tine și pe soția ta pe Veronica? În primul rând, vreau să-mi stabilesc paternitatea. Sper că nu vei împiedica asta. Nu neagă că Tatiana este fiica mea? Ce să negi evident? Desigur, este a ta. Atunci vreau să mă întâlnesc cu fiica. Vreau să știe cine este tatăl ei. Își consideră tatăl decedat. I-am spus că a fost pilot, a zâmbit Albina. I-am arătat o fotografie cu un bărbat complet străin în uniformă de pilot, spunând că acesta este tatăl ei. Ce altceva aș putea să-i spun copilului? Mai bine să creadă că tăticul ei a fost pilot, decât să afle că, de fapt, el este un nemernic. Ei bine, atunci va trebui să reînvii, a suspinat Alexandru. Nu putea, desigur, să-i facă Albinei vreo pretenție, căci și el era vinovat că fiica lui nu l-a văzut niciodată pe tată. Și ce urmează? Ce se va întâmpla după ce îți vei stabili paternitatea? Am spus deja că vreau să mă întâlnesc cu fiica. Și dacă fiica ta mai mare nu ar fi murit, nu te-ai fi gândit la asta? A observat reproșător Albina. Albina, nu pot afirma asta. Eram convins că te-ai scăpat de copil. Amintește-ți cum ai isterizat că nu vrei să fii mamă singură. Mi-ai spus atunci că te-ai înscris la medic. Poate, dacă aș fi aflat mai devreme că am o fiică, aș fi vrut și eu să comunic cu ea. Dacă Albina ar fi fost mai puțin supărată, în capul ei s-ar fi născut o idee. Poate că este mai bine că Alexandru a apărut și dorește să comunice cu fetița. Și dacă, de exemplu, Nadia Lvovna nu va mai putea avea grijă de copil, cine știe, totuși nu este tânără, atunci fetița ar putea trăi în familia tatălui ei biologic. Și poate că atunci nu va trebui să-i mărturisească lui Grigorie că are o fiică. Și nu se dovedește că totul decurge nu atât de rău. Atunci când pot să mă întâlnesc cu Tatiana? Vrei să-ți stabilești mai întâi paternitatea. Dar această formalitate va dura ceva timp, iar eu aș vrea să mă întâlnesc cu fiica deja acum. Bine, mă voi gândi cum și când se poate organiza asta. Trebuie să înțelegi că trebuie să pregătim copilul pentru astfel de vești șocante, a spus Albina. Și trebuie să-i spun mamei despre asta. Te voi suna. Bine, aștept. Te pot duce acasă? Nu e nevoie. Acum locuiesc aproape. Adică nu mai locuiești cu mama? Nu, desigur, s-a indignat Albina. Sunt o femeie adultă și independentă de mult timp și mă voi căsători în curând cu un om uimitor, un adevărat bărbat. Ei bine, minunat, mă bucur pentru tine. Și Tatiana, locuiește cu voi? Acum cu mama. Asta e tot. Nu, spune-mi, cum se raportează logodnicul tău la Tatiana? Sper că nu plănuiește să o adopte. Ascultă, Alexandru, tu vrei să știi prea multe. 8 ani nu ai apărut, iar acum ai apărut brusc, ca zăpada pe cap, și îmi faci un interogatoriu. Da, eu doar încerc să înțeleg de ce Tatiana locuiește cu bunica. Pentru că așa trebuie. Înțelegi? Gata, eu plec. Așteaptă un telefon. Albina s-a ridicat brusc de la masă. Poți să mănânci prăjitura singur,
dacă ai comandat-o. Altfel, ai slăbit ceva. Soția, probabil, nu te hrănește. Și ai îmbătrânit vizibil. Ce am găsit eu la tine odată? Ce să mai zic de Grigorie al meu? Alexandru a mai stat o vreme în cafenea, terminându-și ceaiul și încercând să înțeleagă ce relație are Albina cu fiica ei. În cuvintele ei, când vorbea despre Tatiana, nu se simțea nici iubire, nici căldură. Parcă vorbea nu despre un copil propriu, ci despre un străin complet. Dar cum îi ardeau ochii când vorbea despre viitoarea căsătorie și despre logodnicul ei? Toate acestea erau ciudate. Dar, se pare, Albina nu avea nevoie de fiica ei. Ei bine, pentru el, aceasta va fi doar un mare avantaj. Ajungând acasă, Albina s-a întors din nou cu gândul la conversația cu Alexandru. Apariția fostului iubit în viața ei a fost, desigur, foarte neașteptată, dar acum nu părea a fi un eveniment neplăcut. Până la căsătoria cu Grigorie mai era foarte puțin timp, iar ea nu a găsit în sine puterea să-i mărturisească logodnicului că are o fiică. Și era deja foarte obosită să asculte nemulțumirea mamei, care nu înțelegea de ce Albina amână această conversație importantă. Grigorie nu i-a plăcut Nadiei Lvovna, deși nici măcar nu au apucat să vorbească bine. Albina i-a prezentat pur și simplu unul altuia, și asta a fost tot. De la invitația de a veni cu Grigorie la cină pentru a se cunoaște mai bine, Albina a refuzat, iar mama a înțeles perfect de ce. Dacă bărbatul vine în vizită la viitoarea soacră, inevitabil o va vedea pe Tatiana. Albina, înțelegi că prin tăcerea ta doar agravezi situația? A întrebat Nadia fiica. Mamă, nu mă presa. Odată ce ne vom căsători, atunci voi spune, probabil. Mama doar s-a apucat de cap, nu înțelegea deloc fiica ei. Credea că aceasta face o mare greșeală căsătorindu-se cu un om care deja pune condiții. Să trăiască fără copii, să se căsătorească fără ceremonie. Nu că Nadia ar fi vrut nunți pompoase pentru fiica ei, dar credea că măcar ar putea invita cei mai apropiați să sărbătorească puțin în cercul familial cald. Cu toate acestea, Grigorie credea altceva, iar Albina a fost nevoită să fie de acord cu el. Îi dorea foarte mult să se căsătorească cât mai repede. Nadia își amintea din ce în ce mai des de soțul ei decedat. Acesta nu i-a pus niciodată condiții. Ei au decis totul împreună, au ținut cont de opiniile și interesele celuilalt, iar Nadia credea că așa trebuie să fie în viața de familie. Iar când unul dintre ei cere constant ceva de la celălalt și îl forțează să se conformeze, oare va fi fericire și liniște într-o astfel de familie? Dar a convinge pe Albina de asta era inutil. Era orbită de dragoste pentru Grigorie și de dorința obsesivă de a se căsători. Grigorie este ultima mea șansă, îi repeta ea mamei. Sunt pregătită să fac orice, doar să nu mai fiu singură. Și Albina era într-adevăr pregătită să facă orice, chiar și să renunțe la propria fiică. Și acum, când a apărut tatăl Tatianei, care dorea să comunice cu fetița, Albina a decis că aceasta este doar de folos. Cum a decurs întâlnirea? A întrebat cu emoție Maria pe soțul ei, când s-a întors. Chiar mai bine decât mă așteptam. Adevărat? Da, am avut impresia că Albina nu are nevoie de fiica ei deloc. Cum poate fi așa? Nu a crezut Maria. Dar gândește-te, poate Tatiana locuiește cu bunica pentru că Albina își organizează viața personală, are curând nuntă. Și ceva îmi spune că ea fie ascunde de viitorul soț copilul, fie el este împotriva fetiței. Dar Albina nu are de gând să împiedice comunicarea mea cu fiica. A promis că în curând va vorbi cu mama și cu Tatiana și ne va prezenta. O situație ciudată. A fost de acord Maria cu soțul. Femeii era greu să înțeleagă că mamei, poate, nu-i trebuie propriul copil. Nu, bineînțeles, există, desigur, mame nefericite care nu se ocupă deloc de copii, ba chiar îi lasă în spitalul de maternitate. Dar, de obicei, acestea sunt persoane sociale. Albina părea că nu face parte din aceștia. Oamenii sunt greu de înțeles, desigur. Ce se întâmpla în sufletul mamei micuței Tatiana? Maria nu știa. Dar, în schimb, a apărut speranța că va putea comunica cu fetița, atât de asemănătoare cu iubita ei Veronica. Maria deja simțea căldura când se gândea la Tatiana. Înțelegea că această fetiță nu o va înlocui pe fiica ei. Dar totuși, sufletul ei devenea puțin mai ușor de la gândul că Veronica are o surioară mai mică. De aceea, femeia nu se mai supăra pe soț pentru infidelitatea lui de odinioară. Ce înseamnă că a apărut tatăl ei? A strigat Nadia Lvovna, când fiica i-a spus despre întâlnirea cu Alexandru. Asta înseamnă că m-a găsit și vrea să comunice cu Tatiana. Eu nu-i voi sta în cale. Adică el nu a apărut timp de 8 ani, nu s-a interesat de copil,
Iar acum a apărut brusc și are tupeul să ceară ceva, și tu ai fost atât de ușor de acord? Mamă, dar ce e așa de grav? Apropo, copiii sunt o adevărată plăcere, nu ieftină. Trebuie să-i hrănești, să-i îmbraci, să-i încălți, trebuie. Și acestea sunt cheltuieri considerabile. Eu cheltuiesc aproape jumătate din salariu pe Tatiana, îmi refuz multe. Și aș putea merge la salon, ca unele dintre prietenele mele. Ele fac injecții de frumusețe și arată ca niște tinere de 20 de ani. Ce injecții? Ai doar 32 de ani. Și în legătură cu cheltuielile mari nu exagerez, Albina. Tatiana locuiește tot timpul cu mine. Nu cer de la tine bani pentru întreținerea ei. Nu-mi pare rău de mâncare pentru nepoata mea. Dar eu cumpăr și haine. Iar când a început școala, a trebuit să-i cumpăr un telefon. Nu mai vorbesc de câți bani am cheltuit pe uniforma școlară și pe rechizite. Albina, nu ți este rușine să vorbești așa? Este fiica ta. Și de ce ar trebui să-mi fie rușine? Acum Tatiana are un tată, ceea ce este minunat. Eu am crescut și întreținut fiica singură timp de 7 ani, așa că acum să participe și el, să afle cum este. Nici nu voi fi împotriva dacă Tatiana se va muta la el. Albina, ce spui? Nadia era îngrozită de cuvintele fiicei. Vorbești despre Tatiana ca și cum nu ar fi copilul tău, ci un obiect oarecare. Mamă, nu exagera, te rog. Acest bărbat este, în esență, un străin pentru Tatiana, iar tu ești gata să-i dai copilul? Chiar să te gândești la asta nu îndrăzni. Îți interzic. Nu poți să-mi interzici. Este fiica mea. Și trebuie să mă gândesc la mine. Tatiana va crește, va avea viața ei. Nu vreau să rămân singură. Iar Grigorie nici măcar nu știe că am un copil. Cu atât mai mult că l-am născut și în afara căsătoriei. Ar putea să creadă că sunt ușuratică. Nu, eu voi lua astăzi fiica de la muzică și îi voi spune despre tatăl ei, pe care îl consideră mort, i-a reamintit mama. Nimic grav. Îi voi spune că, de fapt, tatăl ei a fost într-o misiune secretă, nimeni nu avea voie să vorbească despre asta. Ea este doar un copil, va crede tot ce îi va spune mama ei. Ești nebună! Nu, mamă! A strigat Nadia Lvovna, care nu mai avea răbdare. Ești gata să-ți sacrifici copilul. Cum îți este rușine? Dar ce înțelegi tu? A strigat Albina. Tu ai fost căsătorită, iar eu nu, și sunt obosită să mă ocup singură de educația fiicei. Așa că este absolut corect ca acum tatăl să se ocupe de Tatiana. Mă bucur foarte mult că a apărut. Doamne, Albina, dar în cine ești? Cât egoism, ură și nicio picătură de dragoste ai. Dar aici te înșeli. Eu îl iubesc foarte mult pe Grigorie, iar el mă iubește pe mine. Și noi vom fi fericiți. Gata, plec la muzică după Tatiana. Tatăl ei va veni și el acolo. O să-i fac cunoștință. După plecarea Albinei, Nadia Lvovna era gata să plângă. Fiica se comporta ca o posedată în dorința ei obsesivă de a obține un timbru în pașaport. Și nu înțelegea deloc că acest timbru nu este o garanție a unei vieți fericite. Cu atât mai mult cu cât pentru asta își trăda cel mai de preț lucru, propria fiică. Tatiana a fost foarte surprinsă când a văzut că lângă clădire o așteaptă nu bunica, ci mama. Unde este bunica? A întrebat fetița confuză. S-a îmbolnăvit? Nu, Tatiana, cu bunica totul este bine, a zâmbit Albina. Ce? Nu ești fericită să mă vezi? Fericită. Doar că tu niciodată nu ai venit să mă iei. Ei bine, eu am fost la muncă tot acest timp, de aceea nu am venit. Dar astăzi m-am rugat să plec mai devreme pentru a petrece timp cu tine. Și am și vești foarte importante și plăcute pentru tine. Ce fel de vești? S-a mirat fetița. Te voi prezenta cu cineva. Și vezi acel unchi de pe bancă? Știi cine este? Știu. Este șoferul de taxi. Ne-a dus odată cu bunica acasă. Asta înseamnă că acest unchi este tatăl tău. Cum adică? Fetița și-a deschis ochii mari. Tu ai spus că tatăl meu a zburat cu avionul și s-a prăbușit. Nu, Tatiana, tatăl tău a fost într-o misiune. Doar că nu a fost o misiune obișnuită, ci una secretă. Nimeni nu avea voie să vorbească despre asta. Așa ceva se poate? Desigur, se poate. Dar acum tatăl tău s-a întors și vrea foarte mult să te cunoască. Și vom trăi toți împreună? Eu, tu și tata? Nu, Tatiana, nu vom trăi împreună. Așa s-a întâmplat, că tatăl tău are deja o altă soție. Cum adică?
Fetița nu înțelegea prea multe din ceea ce îi spunea mama. Tatiana, când vei crește, vei înțelege multe, iar până atunci, pur și simplu crede-mă că așa se întâmplă uneori cu adulții. Oamenii sunt împreună, apoi se despart. Ei bine, hai să mergem să-l cunoaștem pe tata? Albina a luat fetița de mână și s-au apropiat de Alexandru. Acesta s-a ridicat și a alergat spre ele. În mâini ținea un ursuleț de pluș mare. Bună, fiica mea, a spus Alexandru fetiței. Și acesta este pentru tine. Nu știu, desigur, ce jucării îți plac, dar mai târziu vom merge împreună la magazin și vei alege tot ce vrei. Tu, într-adevăr, ești tatăl meu? Încă nu putea să creadă Tatiana. Desigur, și ești foarte asemănătoare cu mama mea, bunica ta, dar și cu mine. Asta e sigur, a zâmbit Albina. Întotdeauna s-a mirat că fiica ei nu îi semăna deloc. Fetița se uita la Alexandru și îi se părea că totul este o farsă. Cum poate fi așa? Credea că tatăl ei a murit, iar acum stă în fața ei, viu și sănătos. Și nu a crezut în această misiune secretă. Albina nu-și cunoștea bine fiica, care nu era deloc proastă, și a subestimat-o, crezând că unei fetițe de 7 ani îi poți spune orice prostie, în care aceasta va crede. Despre pilot, probabil, a fost o minciună, se gândea Tatiana. Își amintea bine de acel om din fotografie, pe care mama i l-a arătat cu câțiva ani în urmă, spunând că acel bărbat este pilotul și tatăl ei decedat. Omul care s-a prezentat acum ca tatăl ei nu semăna deloc cu acel bărbat din fotografie. De ce mama o mințea? De ce tatăl ei adevărat a apărut doar acum? Sau el nu este tatăl ei? Toate acestea, micuța Tatiana nu putea să înțeleagă, așa că se uita confuză la Albina și apoi la Alexandru. Voi sunteți mincinoși! A început să plângă fetița, a aruncat ursulețul și a fugit. Tatiana, stai! Albina a strigat și a alergat după fetiță. Alexandru a rămas pe loc, gândindu-se că acum ar fi mai bine ca Albina să vorbească singură cu fiica ei. Până la urmă, ea este mama ei, iar el este, deocamdată, un străin pentru ea. Este nevoie de timp ca Tatiana să se obișnuiască cu faptul că în viața ei a apărut un tată. Și reacția fetiței, în general, nu l-a surprins pe bărbat. Ce voia el? Ca ea să se arunce în brațele lui strigând: tăticule, cât de bine că ai revenit, mai ales că el nu a dispărut nicăieri. Pur și simplu nu a iubit-o pe Albina și nu a vrut copii de la ea. Dar acum, aflând din întâmplare că are o fiică, a dorit foarte mult să comunice cu ea. Dar asta nu înseamnă că și Tatiana îl va prinde cu bucurie în viața ei. Albina alerga după fiica ei, dar copilul de 7 ani era mult mai rapid și mai agil decât mama, care nu s-a distins niciodată printr-o formă fizică bună. Stai, fetiță nenorocită! Îi striga mama, răgușită. Întoarce-te imediat! Femeia s-a oprit, pentru că de la alergat a simțit o durere ascuțită în lateral, iar Tatiana continua să alerge, neînțelegând încotro. Lacrimile îi umpleau ochii, o apăsa supărarea și neînțelegerea de ce mama ei a mințit-o atât de mult. Deodată, s-a auzit un screie de frâne, iar Albina a văzut o mașină care a frânat brusc și fiica ei speriată căzând pe asfalt. Lângă ea era o femeie care, în ultimul moment, a reușit să o prindă de mână și astfel să o salveze de la o moarte iminentă sub roțile mașinii. Cu o oră înainte. Pot să vin și eu cu tine? A întrebat Maria pe soțul ei. Voi sta undeva deoparte, doar voi privi de la distanță. Te rog. Bineînțeles. Hai să mergem. Maria nu a spus soțului ei că cu o seară înainte a avut un vis ciudat. I-a apărut Veronica, care dintr-un motiv oarecare nu a venit la ea în vis de când a murit. Și acum i-a spus: Mămico, nu mai plânge pentru mine. Aici este bine și cu siguranță ne vom întâlni cândva. Știu că am o surioară, dar este în pericol. Salv-o! Mai mult, Veronica nu a apucat să spună, Maria s-a trezit și nu a mai putut adormi până dimineața. Femeia nu putea scăpa de senzația că, de fapt, s-a întâlnit cu fiica ei decedată și nu putea înțelege ce pericol ar putea să existe pentru Tatiana. Sufletul ei era foarte neliniștit. Iar când soțul i-a spus Mariei că merge să o cunoască pe fetiță, femeia a simțit cu inima că trebuie să meargă cu el. Și tot timpul cât Albina, Alexandru și Tatiana vorbeau, Maria îi observa. Și, desigur, a văzut cum fetița a început să fugă. Maria a înțeles imediat că ceva nu a mers bine. Așa că a alergat după fetiță. Inima ei i-a spus că trebuie să ajungă copilul din urmă. Spre deosebire de Albina, Maria, fostă sportivă, s-a dovedit a fi mult mai rezistentă. A reușit la timp.
Aproape că nu a fost suficientă o secundă pentru ca să se întâmple ceva teribil și iremediabil. Tatiana, totul este deja în urmă, îi spunea Maria, strângând-o la piept pe fetiță. Tatiana plângea și nu se gândea deloc în acel moment cine este această mătușă necunoscută și de ce îi spune pe nume. Probabil că era pur și simplu într-o stare de șoc. Nu plânge, draga mea, tot ce este rău a trecut, repeta Maria. Între timp, din mașina oprită a ieșit șoferul, care părea și el foarte speriat, dar, cu toate acestea, a început să strige la Maria. Mamă, trebuie să ai grijă de copil, căci fetița nu este atât de mică, a alergat ca o nebună. Nu mai trebuia să ajung la închisoare din cauza voastră. Am, de altfel, și eu copii. Îmi pare rău, vă rog. Maria nu dorea să-i explice șoferului că nu este mama fetiței. Maria continua să o îmbrățișeze pe Tatiana, care plângea și ea plângea împreună cu ea. Acum a înțeles despre ce pericol o avertizase Veronica și îi mulțumea în gând fiicei sale că Tatiana a scăpat doar cu o sperietură și câteva zgârieturi. Ai înnebunit complet? A strigat Albina, care a venit în acel moment. Ce ai făcut? Ce este cu alergătura asta de la mama ta? Înțelegi că ai putea muri, nenorocită ce ești? Te-aș fi bătut bine. Nu striga la fiică, a cerut Maria. Tatiana este deja foarte speriată. Slavă Domnului, nu a pățit nimic. Și tu cine ești, de fapt? S-a năpustit Albina asupra Mariei, fără să se gândească să-i mulțumească pentru că a salvat fetița. Și de unde știi cum o cheamă pe fiica mea? Maria, îți mulțumesc, a spus Alexandru, alergând spre ei. Albina, aceasta este Maria, soția mea. Îmi cer scuze, dacă nu am pretenții la mine, pot să plec? A întrebat șoferul, observând nedumerit ce se întâmplă. Văd că fetița nu a pățit nimic. Da, desigur, plecați și ne cerem scuze, vă rog. Nu avem, desigur, nicio pretenție la dumneavoastră. Când șoferul a plecat, Alexandru s-a apropiat de Tatiana și a spus: Fiica mea, îmi pare rău că am întârziat atât de mult să apar în viața ta. Pur și simplu nu știam de tine. Iar când te-am văzut întâmplător în taxi cu bunica, am simțit imediat că ești fiica mea. Am aflat cine ești și m-am asigurat că nu m-am înșelat. Și tu nu ești niciun pilot și nu ai fost într-o misiune secretă? A întrebat fetița plângând. Nu, eu am trăit în acest oraș tot timpul. Pur și simplu nu am știut de tine. Ei bine, da, nu a știut el. Albina a zâmbit cu răutate și s-a adresat fiicei. Bine, trebuie să mergem acasă. Cred că este suficient pentru prima întâlnire. Poate ar trebui să mergem la doctor? A întrebat Maria. Totuși, Tatiana a căzut, are zgârieturi. Și ce dacă are vânătăi serioase? Totul este bine. Ce dacă s-a zgâriat puțin? Hai să vă duc măcar acasă, a propus Alexandru. Bine, a fost de acord Albina, care dorea să o ducă pe fetiță cât mai repede la mama ei și să plece la ea. Astăzi se întorcea din călătorie Grigorie, iar femeia spera la o seară romantică cu bărbatul ei iubit. Alexandru, eu mă voi descurca, a spus Maria soțului ei, iar tu o duci pe Tatiana și te întorci. Îți mulțumesc, a spus brusc fetița, apropiindu-se de Maria. Și eu îți mulțumesc, a zâmbit Maria, mângâind-o cu grijă pe fetiță pe părul ei răvășit. Și eu pentru ce? S-a mirat aceasta. Pur și simplu pentru că ești. Ești o fetiță minunată. Ei bine, destul, haideți, a ordonat Albina. De ce, privind-o pe Maria, a simțit o iritare puternică și chiar ceva asemănător cu gelozia. Albina își amintea clar de acea zi, acum 8 ani, când i-a spus lui Alexandru despre sarcina ei și a auzit de la el că este căsătorit și nu are de gând să părăsească familia. Atunci a fost foarte dureros și neplăcut, căci se aștepta la o relație serioasă, iar acum îi se părea că a fost lovită cu un ciocan. Și acum o vedea pe aceea care a făcut ca visele ei de căsătorie fericită să nu se împlinească. Nu este nimic special la această Maria, s-a gândit Albina. O apariție obișnuită. De ce astfel de șoi micenuși au noroc cu bărbați buni? Iar astfel de frumuseți strălucitoare ca ea, dimpotrivă, ce nedreptate. Totuși, acum are un Grigorie, iar ea va deveni și ea o femeie căsătorită fericită în curând. Din această idee, sufletul s-a simțit instantaneu mai ușor, iar Albina, apucând-o pe fiica ei de mână, s-a grăbit după Alexandru spre mașină. Ce s-a întâmplat? A strigat cu mâinile ridicate Nadia Lvovna, văzând-o pe nepoata plângând, cu zgârieturi pe brațe. Tatiana, ai căzut? Explică-mi ce s-a întâmplat. Mamă, nu s-a întâmplat nimic grav.
Tatiana a căzut. Da, pentru că trebuie să te uiți pe unde mergi, nu în jur. Când mama și fiica au ieșit din mașina lui Alexandru, Albina i-a spus fetiței să nu-i spună bunicii ce s-a întâmplat. Nu trebuie să-i spui bunicii nimic, ea nu mai este tânără, astfel de vești îi pot face rău la inimă. Hai să nu o supărăm, mai ales că tu ești vinovată pentru ce s-a întâmplat. Fetița a dat din cap. Iubea foarte mult pe bunica ei Nadia și nu voia să o supere. Iată, e bine. Tatiana, du-te și spală-te pe mâini, iar apoi eu îți voi trata zgârieturile, i-a spus bunica fetiței și s-a întors către fiica ei. Ei bine, cum a fost întâlnirea? A mers totul bine? Totul e în regulă, mamă. Bine, eu trebuie să plec. Grigorie vine la mine în 2 ore, trebuie să mai pregătesc cina. Albina, eu de fapt voiam să discut cu tine. Mamă, mai târziu, a spus Albina, îndepărtându-se. Îți spun că nu am timp, trebuie să mă duc și la magazin să cumpăr carne pentru șnițele. Nadia Lvovna a suspinat, închizând ușa după fiica ei. Nu a crezut ce i-a spus aceasta și a decis să o întrebe pe fetiță despre ce s-a întâmplat de fapt. Eu doar am căzut, a repetat aceasta, ascunzându-și ochii. Tatiana, eu te-am învățat mereu să spui adevărul. Acum mă minți. Spune-mi ce s-a întâmplat. Mama a spus că nu trebuie să te supăr. Așa, fetița mea, eu mă voi supăra mult mai mult dacă mă minți. Te rog, spune-mi adevărul. Fugisem de ei și aproape că am căzut sub mașină, a recunoscut fetița. Oh, Doamne! A exclamat bunica. Tatiana, de ce ai fugit? Știu că astăzi te-ai întâlnit cu tatăl tău. Nu ți-a plăcut? Nu știu. Pare un om bun. Dar mi-a plăcut mai mult mătușa Maria. Cine e mătușa Maria? E soția, fetița s-a oprit, tatălui meu. Și ai cunoscut-o pe ea? Ea m-a salvat. O, Nadia s-a apucat de inimă. Ceva e cu adevărat rău din cauza acestor vești. Mă voi duce să iau un calmant, iar apoi tu îmi vei povesti totul în detaliu. Obosit ca un câine, a spus Grigorie, când Albina i-a deschis ușa. Iar eu am pregătit cina, s-a agitat femeia, șnițelele tale preferate. E bine. Foarte flămând sunt. Atunci spală-te pe mâini și hai la masă. Cum a fost? Totul a mers bine? A fost ok. Grigorie, voiam să discut cu tine despre luna de miere, a spus Albina, când Grigorie s-a așezat la masă și a început să mănânce cu poftă. Unde vom merge și pentru cât timp? Trebuie să iau concediu de la muncă. Chiar trebuie să vorbim despre asta acum? A întrebat Grigorie, nemulțumit, mestecând carnea. Lasă-mă să mănânc întâi. Bineînțeles, dragul meu, îmi pare rău. E bun? Merge. Albina a înțeles că Grigorie nu era în dispoziție și nu a insistat cu întrebările. Se simțea ca și cum această Albina nu s-ar fi temut pentru fiica ei, a spus Maria soțului ei. În loc să îmbrățișeze copilul, să o liniștească, s-a năpustit asupra ei cu acuzații. Oricine altcineva în locul ei ar fi fost fericit că fetița nu a pățit nimic. Așa mi s-a părut și mie. A fost de acord cu soția sa Alexandru. Pe tot drumul în care i-am dus acasă, Tatiana plângea, iar Albina o certa. M-am intervenit și eu am primit. Totuși, acest caracter al Albinei este urât. Nu e de mirare că nu este căsătorită până acum. Totuși, uite că s-a găsit cineva care este gata să o ducă la altar. Iar tu, Maria, ești foarte deșteaptă. Cum ai reușit să ajungi la timp? Nu știu, mi se pare că Veronica m-a ajutat. Veronica? Alexandru s-a uitat surprins la soția sa, iar ea i-a povestit despre visul ei și despre cum, când a văzut mașina care a fost pe punctul de a o lovi pe fetiță, a simțit o forță supraomenească. Nu știu, Alexandru, cum să explic asta? Acolo timpul se scurgea în secunde. Nu știu cum am reușit. Parcă cineva m-a ajutat. Nu am crezut niciodată în mistică, dar acum mă gândesc. Oare chiar apropiații noștri ne observă și ne protejează? Nu știu, Maria, nu m-am gândit niciodată la asta. E cu adevărat uimitor cum ai reușit să o protejezi pe Tatiana de nenorocire. E înfricoșător să te gândești că s-ar fi putut întâmpla ceva iremediabil. Când am îmbrățișat-o și am liniștit-o pe Tatiana, am simțit o căldură față de ea. Nu doar pentru că seamănă cu fiica noastră. Știu că Tatiana nu este Veronica. Pur și simplu am realizat că pot să iubesc această fetiță, cu adevărat să o iubesc. Mi se pare că Tatiana îi lipsește foarte mult căldura maternă, de aceea mi-e atât de milă de ea. Am observat și în acele fotografii pe care mi le-ai arătat că are ochii triști.
Chiar și când zâmbește, tot triști rămân ochii. Și mi-ar plăcea atât de mult să o încălzesc. Sper că veți deveni prietene. Vreau să devin un adevărat tată și prieten pentru Tatiana. Mă simt vinovat față de ea. Sper că mă va ierta și mă va lăsa în viața ei. Au trecut 2 săptămâni. Grigorie și Albina s-au întors acasă din oficiul de stare civilă. Totul a fost exact așa cum voia bărbatul. Fără nicio sărbătoare, fără rude. Au venit pur și simplu la oficiul de stare civilă, și-au legalizat relația și au plecat acasă la Grigorie. Poate, măcar doar noi 2 să sărbătorim, a propus Albina. Să mergem undeva. Aici aproape de noi este un restaurant confortabil. Nu-mi vine să merg nicăieri, a răspuns bărbatul, căscând. Atunci hai să comandăm mâncare de la restaurant acasă. Trebuie să sărbătorim. Mă duc să iau șampanie. Nu vreau mâncare de restaurant, îmi provoacă arsuri la stomac. Fă ceva tu, avem multe produse în frigider, de ce să cheltuim pe restaurant? Deci, vrei să-mi spui acum să merg la bucătărie și să mă apuc de gătit? Ce e așa de special? Ești femeie, trebuie să gătești. Dar Albina a fost luată prin surprindere. Într-o astfel de zi să stea la aragaz? Ce zi? O zi obișnuită, a murmurat Grigorie. Și oricum nu m-am odihnit azi. Mă duc să mă odihnesc, cât timp tu gătești. Numai să nu faci zgomot și să nu dai drumul la televizor. Îmi place să dorm în liniște. Iar când ai dormit la mine, televizorul nu te deranja, i-a amintit Albina, care iubea să adoarmă cu televizorul deschis. Atunci nu eram căsătoriți, iar acum tu locuiești la mine, pe teritoriul meu. Și oricum ai uitat ce ți-am spus deja. Bărbatul are întotdeauna dreptate. Dacă vei fi ascultătoare, totul va fi bine. Dacă înceți să-mi faci probleme, te vei întoarce în chirie sau la mama. Spunând asta, Grigorie s-a lăsat pe canapea, iar Albina nu a avut de ales decât să meargă la bucătărie și să se apuce de gătit. Simțea cum lacrimile îi vin în ochi. Nu așa își imagina viața de familie. Și Grigorie acum părea complet diferit. Nu, desigur, și înainte îi plăcea să fie lider în relații, dar Albina credea că este absolut normal. Un adevărat bărbat trebuie să fie așa. Puternic, încrezător în sine, cu care să te simți în siguranță. Și exact asta și-a dorit mereu, să fie căsătorită în adevăratul sens al cuvântului. Totuși, ceea ce se întâmpla acum, Albina nu-i plăcea deloc. Grigorie a lăsat foarte clar să se înțeleagă că locul femeii este la aragaz și că nu are drept de vot. Ce fel de reguli sunt acestea? A visat atât de mult la această zi, când în sfârșit va deveni o femeie căsătorită, și chiar dacă nu au avut o sărbătoare de nuntă, spera că totuși această zi va fi specială, o vor petrece împreună într-o atmosferă romantică. Iar acum, soțul ei nou-nouț sfărăie pe canapea, iar ea prăjește chiftele. Așa zisa romantism. Așteaptă, dar eu te-am mai văzut, a exclamat Nadia Lvovna, uitându-se la Alexandru. Bărbatul venise la ea pentru a discuta despre fiica sa, după ce a sunat și a anunțat despre vizită. Astăzi a primit rezultatele expertizei și acum putea declara oficial drepturile asupra fiicei sale. Da, ne-am mai întâlnit când te-am dus pe tine și pe Tatiana de la școala de muzică. Atunci am realizat că am o fiică. Uite, vezi singură. Alexandru i-a întins femeii un document. Ei bine, a răspuns Nadia, lăsându-le să intre în apartament. Intră! Tatiana este la ziua unei prietene, așa că putem vorbi liniștit. Sper că nu ai venit să te cerți? Desigur că nu. Am venit cu intenții bune. Discuția dintre bunica și tatăl fetiței a fost lungă, complicată și destul de deschisă. În același timp, a fost și destul de emoționantă. Alexandru a povestit despre durerea pe care el și soția s-au trăit-o, iar acest lucru a impresionat-o foarte mult pe Nadia. Știu că Albina nu are mare nevoie de fiica ei, nu se ascunde asta, a spus Alexandru. Din păcate, așa este, a fost de acord bunica. Soțul Albinei nici măcar nu știe că are un copil. Se teme că o va părăsi când va afla despre fetiță. E trist. Tatiana este un copil minunat. Da, o iubesc foarte mult. Alexandru, spune-mi adevărul. Vrei să-ți iei fiica? Să fiu sincer, când am aflat că am o fiică, aceste gânduri mi-au venit în minte. Dar acum, când am cunoscut-o pe Tatiana și am început să comunicăm, înțeleg că fericirea fiicei mele este pe primul loc. Vreau ca ea să decidă singură. Dacă este mai bine cu voi, atunci așa să fie, iar eu voi veni să o vizitez. Uneori o voi lua în weekend, dacă va dori. Soția mea, Maria, i-a plăcut foarte mult de Tatiana și mi se pare că și ei îi place.
Mulțumesc pentru sinceritate, Alexandru. Ești tată, iar legea este de partea ta. Nu voi împiedica dacă nepoata vrea să fie cu tine. Adevărat, să decidă singură. Știți, simt că ești un om bun. Deci mai devreme am avut o părere negativă despre tine. Dar înțelege, totuși, ai abandonat fiica mea când ai aflat că este însărcinată, ai vrut să scape de copil. Și acum, după 8 ani, ai apărut dintr-o dată în viața noastră. La început nu am avut încredere în tine. Dar acum văd că nu îi vei face rău nepoatei mele. Mă simt foarte vinovat față de soția mea, față de Albina și față de Tatiana. Și probabil și față de tine. Alexandru, nu te judec. Există oameni care nu au greșit niciodată? Toți facem greșeli, iar uneori acestea ne costă scump. Dar uneori viața ne oferă o a doua șansă pentru a corecta totul. A trecut un an. Tatiana încă locuia cu bunica, dar petrecea mult timp în familia tatălui ei. Între ele și Maria s-au stabilit relații foarte calde și de încredere. Fetița împărtășea cu plăcere toate secretele ei. Trei împreună ieșeau adesea la țară, în natură, mergeau la cinema și la circ, sau pur și simplu se plimbau prin oraș, bucurându-se de vremea frumoasă și de comunicarea între ele. Nadia Lvovna era foarte fericită pentru nepoata ei și în același timp se întrista că o femeie străină îi oferă fetiței mult mai multă căldură și dragoste decât propria mamă. Maria a iubit sincer fiica soțului ei. Această fetiță isteață și bună era imposibil de iubit. Dar de ce nu era dragoste pentru ea în inima mamei, rămânea o enigmă pentru toți. Albina trăia în continuare cu Grigorie, dar nu era fericită, în ciuda statutului dorit de femeie căsătorită. Grigorie s-a dovedit a fi foarte zgârcit și egoist. Controla toate cheltuielile și acțiunile soției. Acum, fără aprobarea lui, Albina nu putea nici măcar să meargă la manichiură. Dar la toți cunoscuții și prietenii, când se întâlnea, zâmbea și spunea că este foarte fericită. Și doar Nadia Lvovna înțelegea perfect că fiica ei spunea minciuni. Grigorie a aflat totuși că Albina are o fiică. Așa cum se spune, nu poți ascunde un lucru mic în sac. Tot ce este secret devine evident. Bărbatul a fost foarte supărat pe soția sa pentru că a ascuns adevărul de el. Albina a fost nevoită să ceară iertare, deoarece, în ciuda faptului că nu se simțea fericită în căsnicie, îi era foarte frică să rămână din nou singură. Se temea că vor începe să spună despre ea femeie divorțată cu copil, părăsită. Întotdeauna i-a păsat de ceea ce vor gândi și vor spune oamenii care, de fapt, nu-i păsa de ea. Grigorie a iertat-o pe Albina, deoarece, ca soție, ea îl mulțumea, dar a cerut ca Tatiana să continue să locuiască cu bunica și să nu mai apară niciodată în casa lui. Albina i-a promis că așa va fi, și acum aproape că a încetat să mai comunice cu fiica ei, temându-se că o va deranja pe Grigorie. Între timp, Tatiana creștea și se apropia tot mai mult de tatăl ei și de Maria. Și într-o zi i-a spus bunicii că vrea să locuiască în familia tatălui ei. Dar te voi vizita foarte des, a promis fetița, îmbrățișând-o pe bunica ei iubită. Fetița mea. Pentru mine este important să fii fericită, a răspuns Nadia Lvovna, ștergând o lacrimă. Tatiana și-a respectat promisiunea, nu o uită pe bunica ei. O sună în fiecare zi și o vizitează adesea. Iar Nadia Lvovna se bucură că Tatiana are acum o familie care o iubește cu adevărat. Cu Alexandru și Maria, femeia are o relație bună. Ea este întotdeauna oaspete dorită în casa lor și de aceea nu se simte singură, spre deosebire de Albina. A trecut timpul. Tatiana, în vârstă de 11 ani, a avut un concert de raport la școala de muzică. Să o susțină au venit tatăl și Maria, și ambele bunici, Nadia Lvovna și Tamara Danilovna, mama lui Alexandru. Apropo, femeile au reușit să se împrietenească foarte bine. Tatiana a avut o prestație strălucitoare, în ciuda emoțiilor puternice. Iar după concert, s-au decis să se plimbe împreună în parc și să mănânce la un cafe. Când s-au așezat la masă, telefonul Nadiei Lvovna a sunat. A scos telefonul din geantă și, văzând că Albina sună, s-a îndepărtat pentru a vorbi cu fiica ei. Mamă, poți să-mi dai niște bani? La împrumut. Urgent. Ce? Ție? S-a mirat Nadia Lvovna. Nu întreba, doar spune-mi. Poți? Albina, pot, desigur. Dar tu lucrezi și locuiești cu soțul. Nu îți ajunge? Îmi ajunge, dar acum nu ne-am încadrat în buget, a mințit Albina, care nu voia să recunoască că trebuie să justifice fiecare bănuț cheltuit în fața soțului. Iar recent nu s-a putut abține și, în timp ce soțul era plecat în afaceri în orașul vecin, a mers la un centru comercial și și-a cumpărat o rochie frumoasă și pantofi,
pe care acum trebuia să-i ascundă, astfel încât Grigorie să nu-i vadă și să nu facă scandal. Acum avea nevoie urgent să recupereze cheltuielile, înainte ca soțul să descopere și să ceară explicații. Bine, Albina, îți voi da bani. Excelent! Atunci vin acum la tine, am nevoie de numerar, nu pe card. Dar acum nu pot, nu sunt acasă. Și unde ești? A început să se enerveze fiica. Când vei fi? Tatiana a avut astăzi concert la școala de muzică. Iar acum mâncăm împreună la un cafe. Împreună, a repetat Albina. Apropo, nu vrei să o suni pe fiica ta și să o feliciti pentru prestație? Tatiana este o mare minune. Nu vreau. Simt că vă este bine și fără mine. Iar eu am viața mea și familia mea. Numai că nu aud bucurie în vocea ta când vorbești despre așa zisa ta familie, a observat Nadia. Nu inventa, sunt foarte fericită că sunt căsătorită cu Grigorie. Bine, sună-mă când ajungi acasă, voi veni. Albina, dar ești într-adevăr o femeie cu copil, a spus brusc Nadia Lvovna fiicei sale. Numai că atașamentul tău nu este un copil, ci soțul. Ai fost mult mai fericită fără el. Această căsătorie te va apăsa. Poți să minți pe oricine, dar nu pe tine și nu pe mine. De ce nu pleci de la Grigorie? Mamă, totul este excelent. A răspuns Albina nervos și a închis. Iar Nadia s-a întors la masă pentru a continua comunicarea în companie plăcută. Se bucura pentru nepoata ei, dar nu putea să nu se gândească la fiica ei, care, în căutarea fericirii iluzorii, a uitat de cel mai important lucru. Ce să zicem, fiecare om este liber să decidă cum să trăiască și își stabilește singur prioritățile, așa că ar trebui să se învinovățească în primul rând pe sine pentru eșecurile sale.